No, salutări dragilor! Astăzi abordăm o temă care a fost discutată în ultimele zile pe grup, unde se pare că mulți nu înțeleg ce înseamnă la o asigurare de animale, câini, pisici, etc., ce înseamnă Steuer, ce înseamnă Haftpflicht, ce înseamnă Krankenversicherung. Încerc să vă explic cât mai bine posibil cum funcționează. Deci prima oară este vorba de unde Steuer. Ăla este impozitul pe câine. Și acolo depinde de rasă, cât costă, depinde de primărie, de localitate, de județ, etc., etc. Deci nu vă pot spune cât costă un impozit la un câine. Sunt orașe care interzic anumite rase de câine, deci nici nu puteți să-l înregistrați. Neînregistrarea câinelor la primărie este un Ordnungswidrigkeit, poate să fie de la 1 euro până la 10.000 de euro, o amendă. După aceea vorbim despre Haftpflicht. Deci, aia de daune. Cum avem noi daune civile sau mașina asigurare obligatorie, Haftpflichtul pentru câine. Preia toate daunele făcute de câine. Vă dau un exemplu ce mi s-a întâmplat nou acum vreo câțiva ani. Un cățeluș fuge în față la o bicicletă. Un om care mergea cu bicicleta a căzut peste câine, s-a frânat și a stricat bicicleta, s-a lovit. Nu a putut să meargă la lucru 3 luni de zile. Automat, când mergi la spital sau la medic, te întreabă cum s-a întâmplat. Când e vorba de un câine, te caută casa de asigurări și te ia în regres. Să plătești tu consultația, să plătești și timpul în care stai acasă și nu poți merge la servici. La sfârșit a fost undeva, s-a ajuns la peste 30.000 de euro. Un câine te sperie, latră. S-a întâmplat și acest caz. Cineva se sperie, cade pe scări. O doamnă mai în vârstă și-a rupt șoldurile. Cine plătește? Asigurarea pentru daune civile, Haftpflichtversicherung pentru câine. După aceea avem asigurarea medicală pentru câine. Acolo împărțită în două, o dată numai în cazuri de accidente, își rupe piciorul, etc., etc., și o dată pentru consultații. Pentru consultații se preia în mod normal 80% din costuri, iar aia de accidente limitată de obicei cam la 3.000 de euro, depinde de companie, la noi este 3.000 de euro. În asigurarea de sănătate se pot include și pisici. Haftpflicht nu există, deci aia de daune pentru pisici nu există. Acum vă arăt la un exemplu, de exemplu la calculator, cam cum arată aceste lucruri, da? Deci avem aici Hundehalterhaftpflicht și Tierkrankenversicherung. Ce este relevant aici? Ce ne întreabă sistemul? Ne întreabă odată cam cât costă câinele, să zicem că dăm 1.000 de euro valoarea câinelui, ne întreabă rasa. Haideți să dăm un bișon, de exemplu. Așa. Ne întreabă când e născut câinele, deoarece dacă e mai mult de 7 ani nu mai este asigurabil, și dacă are cod sau nu. Să zicem ciclu. Dacă este castrat sau nu. Și asta, bineînțeles, face o diferență de preț. Bun. Am luat cățelul. Și ce să fie asigurat? Hai să punem Haftpflicht și aia de sănătate, ca să ne dăm seama cam care costuri sunt. Dacă s-au mai întâmplat daune cu acest câine în ultimii 5 ani, am spus nu. Asta e Haftpflichtul. Sicherheitsplus. Deci acoperă până la 15 milioane de euro. Și costă, după cum vedeți, în această variantă 9,63 euro pe lună. Bun, avem aici asigurarea pentru medicală pentru câine. Precum v-am spus, este asta unde cuprinde doar în caz de accidente. Dacă punem modulul ăsta, acoperă și consultanța la medic și așa mai departe. Deci, după cum vedem, aici e doar în caz de accidente la 3.000 aia normală. Aia lantă mai bună este până la 4.000. Și avem și costurile implementate la consultație de 80%. Nu, cam așa. Asta ar fi acum 46,91. Dacă lăsăm doar aia pentru accidente, atunci suntem la 17,50 euro. Deci, doar așa ca să vă dați seama în mare cam care sunt costurile la un câine. Deci depinde de rasă, depinde dacă e castrat sau nu, dacă are cod sau nu, și care este diferența între ăștia 3 modalități care se oferă când ai un animal. Vă pup, numai bine, pa, pa!